Lumea și bine v-am găsit la un nou episod din GTA San Andreas. Dar de-abia acum am vrut să filmez de acum. Da, mă scuzați, stai calbul că e tableta mea la... Știți că eu filmez cu tableta. Acum că laptopul meu nu e mai aici, l-a reparat, că mi l-a stricat. Bă, nu știu sigur ce să facem, da, este... Și să nu uitați să ne dați un like, da? Mamă, ce să vedem. Mamă, ce naibii. Mă scuzați să vede așa cu clabul ăla, că m-aș pe el. Așa, gata. Bă, nu știu ce naibii o să fac. Stai să vedem pe ce o să intru. Și să facem un nou Counter-Strike. Facem un Counter-Strike. Da, nu suntem cu mulți, suntem aici împreună cu Bercea. Da, vezi cum vă voce sunt Andy, da? Știți. Nu uitați să ne dați un like. Da, este primul meu episod. Stați așa să intru. Gata, intrăm în Counter. Stați așa facem mie, trebuie să așteptăm nițel. Da. Nu uitați să vă abonați. Să ne dați acolo măcar un like. Dacă nu vreți, nu ne dați. Da, pe mine mă cheamă Andrei Bădicu. Daniel. Da, uite ca mine. Da. Și o să intrăm pe server. Arată să full no cât ăsta e. Ok. Și noi ne vedem data viitoare. Nu uitați să ne dați un like, să ne vorbim pe Skype. Ne vedem data viitoare. Ne vedem data viitoare. Pa, pa. Stați așa, vă scuzați.